Salutare și bine v-am găsit din nou. Astăzi aș vrea să vă arăt ce modificări am mai făcut la sistemul fotovoltaic cu invertorul Huawei. Acesta e un invertor de 3 kW, tabloul de curent alternativ și backup box, iar bateria este undeva jos. Dacă vreți să instalați acest tip de invertor, iată că dacă urmăriți clipurile de la mine, poate vă sunt de ajutor. Eu când am început prima dată să culeg informații despre Huawei, nu am găsit absolut niciun material în limba română și de asta am zis că dacă are cineva nevoie, se poate uita aici la clipuri, însă apelați totuși la un electrician care să vă facă instalația și nu luați informațiile direct așa cum sunt, pentru că e posibil să faceți greșeli, iar greșelile pe partea electrică uneori sunt fatale. Atât despre partea de protecție, ca să zic așa. Ce modificare am făcut? Am schimbat tabloul acesta pentru că aveam unul foarte, foarte mic. Era, nu știu, la jumătatea astuia era cu 2 ori 8. Ăsta este cu 2 ori 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 ori 12. Și nici acesta nu mi se pare foarte, foarte încăpător, dar nu mai am spațiu să pun aici, la el. Cum vine conectat? Să zicem că aici avem intrarea. La mine asta e intrarea, asta e faza. Dacă măsur aici, uitați că se aprinde acolo. Da? Se aprinde asta, asta e faza, asta e nu. Traductorul acesta, un senzor de curent, un transformator de curent, citește cu o valoare de 40 de mA ce vine și ce vine de la distribuitor și face o comparație astfel încât să regleze, pentru cine nu este consumator și nu injectează în rețea, acest traductor face limitarea la invertor să nu injecteze în rețea. Evident, împreună cu acest smart meter. Acesta este smart meterul KHINT, marca de DSU666-H. Acesta este un traductor de 100 de miliamperi, de 100 de amperi cu un ecar de 40 de miliamperi, de o sensibilitate de 40 de miliamperi. Cam asta ar fi. Hai să urmărim traseul împreună. Deci, acesta este firul care vine de la distribuitor. Mie mi iese din perete de undeva, că așa vine. Trece prin șirul ăsta de cleme, pentru că aici am aluminiu și aici am cupru. Vine mai departe în acest releu. Este un releu, un temporizator și în același timp un releu de monitorizare fază, dacă aș putea zice așa, dar în principiu este un releu de protecție. Dacă se întrerupe curentul, aplică o întârziere de circa 30 de secunde, pentru că altfel va intra într-un ciclu continuu backup box-ul, va intra în funcțiune, dar ajungem și acolo. Așadar, avem ăsta nu e necesar să-l puneți. Unii am văzut că pun relee clasice cu timp reglabil și din acelea cu șurubel. Sunt foarte bune și acelea. Din ieșirea astuia, să zicem că avem faza care intră într-o piesă din aceasta, clemă de derivație, dacă zic bine. Acesta e clema de derivație unde? Aici îmi intră rețeaua de 220. De 220, aici îmi pleacă un rând de consumatori mari, aer condiționat, cuptor și circuite de forță, gen mașină de spălat, ce mai am. În șirul ăsta de cleme, deci până aici. Ăsta nu luăm, nu vorbim nimic de el. Așadar, și mai îmi pleacă am mai făcut un circuit aici. Acesta este pentru prize și are un diferențial.
Deci ăsta este un diferențial, un C16 cu 30 de mA. Standardul diferențial RCBO, dacă nu mă înșel, s-ar putea să și scrie pe el, sau RCCD. Nu-mi vine acum denumirea exactă. Am intrat în acesta, iar asta pleacă la prize. Evident, fază și nul. Amândouă trec prin el. Nulul e marcat aici cu albastru și faza pe care mă interesează trece în partea asta. Scrie aici pe el care este fază, care este nul. N și 1. Bun. Mai departe, în clema aceasta de derivație, îmi intră și invertorul. Asta este siguranța invertorului. Este o siguranță la fel, ar trebui să fie de tip AC. Are curentul de scurt-circuit, dacă nu mă înșel, curentul de rupere de 10.000 de mA, adică 10 kA, 10.000 de amperi, 10 kA. Așa, majoritatea sunt pe la 6.000, 4.500, ăsta e de 10.000 cu 100 de mA. Cu 300 de mA. E un pic cam mare, deși se recomandă a pune aici 0,1 A, adică de 100 de mA. Protecția la curent rezidual de 100 de mA. Eu l-am pus de 300 pentru că ăsta nu are nevoie să-mi declanșeze vreodată. Deci aici să zicem că am invertorul. Invertorul, n-am ajuns mai departe, deocamdată suntem doar la invertor. Acesta îmi intră la fel în clema de derivație și consumatorii își iau curentul de aici, din toată clema asta comună. Deci, cum am zis, traseul vine pe aici, trece prin timerul ăsta, aici e distribuția, operatorul național, distribuitorul, vine în clema de derivație pleacă la consumatori și invertorul vine tot aici în clema de derivație, care alimentează consumatorii casei. Deci, invertorul vine cumva în paralel, nu trece, n-are ieșire, n-are intrare invertorul Huawei. Nu are așa ceva cum sunt alte invertoare de tip off-grid. Asta la invertor, cât se poate de simplu. Urmează partea a doua. Partea a doua este compusă din acest backup box care are 3 intrări sau 3 preseturi din acestea mari. Pe prima din ele scrie inverter AC. Prima din ele. Cablul ăsta de aici se duce la invertor și ajunge aici. Unde scrie inverter AC aici, în mufa asta mare. Cât se poate de simplu. Și intră aici. Este un cablu de 4 mm pătrați la 3 kW. Și scrie pe el inverter AC L, N și P. Deci respectați poziția asta. După aceea, a doua ieșire scrie grid. Grid ce înseamnă? Grid înseamnă că luăm curentul de la distribuitor. Ce înseamnă asta? Înseamnă că acest cablu, dacă îl urmărim, vine pe acolo și mi-ajunge aici. Aici. Ăsta e acel cablu grid. Și trece prin siguranța asta și ajunge în clema asta de derivație exact unde ajunge și ce vine de la distribuitor. Deci o considerăm că aici avem gridul, rețeaua. Deci așa se conectează un backup box cu invertorul. Acesta se interpune între invertor și grid și rețea, aici, în clema asta de derivație. Pentru a asigura backup-ul la consumatorii critici, așa este denumit Huawei-ul, backup load-ul, adică firele ăștia de aici. Aici se poate conecta iluminat, router, internet, calculator, ce mai e, care au nevoie să fie alimentați și în timp ce se întrerupe tensiunea de la distribuitor. Acest cablu iese de aici, merge pe aici și intră, atenție, intră într-un alt grup de siguranță.
alt grup de siguranță. Vedeți? Ăștia sunt separate, n-au legătură între ele. Aici este o bară separată, iar aici îmi intră faza, pentru că am folosit sistemul ăsta cu bară de nul comună, la fel, tot tabloul este cu bară de nul comună și aici sunt partea de împământări. Deci, ce iese backup load-ul, aici am back-uri, router și aici e calculator sau ce mai am eu pe acolo important. Deci așadar backup load-ul, backup box-ul, ieșirea care trebuie să țină consumatorii critici în permanență, se leagă într-un alt grup de siguranță. Deci mare atenție, nu legați tot aici, nu veniți tot aici, e greșit. Va face alte minuni. Va introduce curent în rețea atunci când pică de aici. Cam asta tot. Astea sunt alte siguranțe. Dacă pentru cine observă, este o bipolară, o 2P, aici nu e bipolară, de siguranță 2P, dar am folosit doar faza, că doar faza mă interesează. Să protejez pentru că nu am găsit una, să o schimb cu una normală și nu-mi intra alta. Deci cam în principiu, cam asta este explicația de bază. Nu o să intru la partea de curent continuu, este pus aici în tablou, urmează și aici să fac modificări. Nu le-am făcut pentru că nu a fost timp, firele nu sunt nici astea, n-au fost nici acum aranjate. Ce lipsește de aici? Poate a observat cineva. Ce lipsește de aici? De aici, de partea asta. La protecții. Pe partea de protecții avem un descărcător. Atenție! Acesta este un descărcător de 40 de kA cu 275 de volți. Deci, dacă se întâmplă, să zicem că vine de la rețea de aici, vine un 280 de volți, automat acesta îmi va proteja consumatorii dând la masă, punând la împământare. El vine alimentat cu fază și nul. De aici, faza vine din clema de derivație, iar nulul din bara comună de nul. Partea asta de aici are bara asta de aici, iar partea asta de backup box are bara ei, altă bară de nul diferită. Împământările sunt la fel, deși sunt toate conectate la fel. Iată că am conectat și acest cablu care lipsea, cablu de împământare care vine de la descărcătoare, descărcătoarele de 220 și l-am dus aici în bara aceasta de împământare care vine de la distribuitor. E un cablu foarte subțire, însă urmează a fi schimbat și acesta. Altceva nu mai știu ce să mai spun, însă aș dori să fac un test la acest tablou. Este aici, în locul este într-un hol și căldura este destul de mare, așadar de asta le-am lăsat un pic deschise. Dacă măsor aici, au undeva la 35 de grade, 38, iată că acest smart meter ajunge și la 40 de grade. Dar în rest ar fi bună o cameră cu termoviziune, dar nu sunt probleme, cel puțin la partea asta de curent alternativ nu trec de 40 de grade. Probabil că dacă aș avea cutie s-ar încălzi un pic mai mult, iar aici unde vine curentul continuu sunt un pic mai calde, 40, 41, probabil că la interior au și acestea o mică distanțare aici între ele, nu sunt chiar lipite una de alta, dar sunt ok. Deci 40, asta e siguranța automată, trebuie scoasă și o să rămână doar astea fuzibilele și cu descărcătoarele de 600 de volți. Iată că descărcătoarele ăștia sunt de 500 de volți. După cum vedeți, 500 de volți, pentru că tensiunea mea nu ajunge doar de la 9 panouri, ajunge undeva pe la 360, 380, pe undeva pe acolo, 400 de volți. Nu crește mai mult de 400 de volți. Dacă o să mai pun, o să fie nevoie să le schimb și, cum am zis, o să rămână doar acestea, fuzibilele și cele două descărcătoare. Asta trebuie să dispară pentru că nu am folosit-o aproape deloc, nu mi-a folosit la nimic.
Practic aceasta mai induce și o mică rezistență și se și încălzește. Și consider că nu mai este necesar, este standardul vechi, o să folosesc standardul nou. Iar aici la partea de backup box măsor și aici temperatura și sunt undeva la 36 de grade, 39. Acesta este siguranța backup box-ului care dă tensiunea către important load, backup load. Pentru cine nu vrea să aibă acele întreruperi de 3 secunde, se pare că nu se poate acest lucru fără acea întrerupere de 3 secunde, pentru că trebuie să facă trecerea prin 0. Așa este standardul internațional și Huawei îl respectă, însă la revenire se poate modifica unul dintre aceste setări să revină la 0,1 secunde în loc de o secundă. Atât am reușit eu să modific. Probabil că se pot face și alte setări, dar atât la revenire să se întoarcă în 0,1 secunde și ca să nu, în cazul în care sunt pene foarte dese de curent, acest releu de timp permite intrarea tensiunii de la rețea după aproximativ 30 de secunde. Se poate seta aici, fiecare parametru are vreo 14-15 parametri și aceștia se pot seta foarte simplu. Cam ăsta a fost update-ul de astăzi. Invertorul își face treaba, este undeva după masă, e destul de cald, chiar aici are undeva la 50 de grade, dacă nu mă înșel, 47, 48, pe undeva pe acolo, însă nu e ceva de speriat, poate să aibă și mai mult, pentru că spune aici să citim instrucțiunile, high voltage și era și pe undeva high temperature. Uite, este aici warning-ul de temperatură înaltă, să nu never touch the enclosure of the operating SAN 2000. Deci nu atingeți chestia asta că poate să ardă destul de rău. El are ventilație normală, nu e ventilat nimic, ci are doar aceste aripioare în spate care, prin convecție naturală, iată, e loc sub el. Lăsați spațiu stânga-dreapta de 30-35 de cm și cam atât, altceva nu e necesar. Bun, eu vă mulțumesc și ne auzim la următorul clip. Nu uitați să vă abonați și să dați un like la acest clip. Dacă aveți întrebări, le puteți lăsa în comentarii. O zi frumoasă vă doresc!